Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Astăzi am zis să deschidem niște cutii ce am strâns aseară. Hai să strângem la acest videoclip 10.000 de like-uri și vom face următorul episod. Am mai jucat eu mai înainte și am mai făcut o cutie pentru că mi-a dat crezocul și mi-a luat o cutie, deci, adică megabox-ul, deci mai bine l-am făcut. Vom începe cu conul de sus, că nu e nicio cutie. Acum vom începe și Doamne ajută să-mi pică ceva. Poate îmi pică o legendară. Eu sper, da. Măcar la megabox-ul ăla să fie 6, atât îmi doresc. Sau să-mi pică un brawler. Nu? Nici unul? Nu, îl dau la roza. Doamne ajută să fie 6. Îi 6, îmi pică unul. A fost 6. Am știut eu. Rico. Asta mai da. Păi dacă mi-a picat 6, bineînțeles că... Da. Dacă aveam și... Hai să... Bă, nu mi-a găsit skin gratis. Nu. Dacă aveam 30 de gemuri, îmi cumpăram skin-ul ăsta pe Colt. Așa am stat și încă unul. Apropo, pe Bull am primit skin-ul ăsta gratis. Și pe... Unde e numele? Și pe Yambi am primit tot gratis skin-ul. Pe Penny. Sau cum. Și pe Brock l-am cumpărat cu 30 de gemuri ăsta. Ăsta mi-am băgat e-mail-ul și de-astea ca să-l iau. Nu credeți că dacă îl bag pe ăsta înainte, mi-l dă mai întâi și pe ăsta, pui mi-l dă pe ăsta. Dar eu mie mi-a picat ăsta mai întâi, nu l-am luat din shop, mi-a picat din când. Big Boxing l-am luat pe ăsta. Bun. Hai să luăm Rico-ul și vom da un meci cu el. Stați un pic, că mi s-a ăsta imaginea. Bun, am revenit, am trebuit să dau tot astea de 5 ori, că nu mergea. Bun. Hai să dăm... Pe care să dăm? Hai, pe ăsta. Nu mă prea știi juca cu Rico. Nu mă, că m-am să știi juca. Dar bine, nu știu de ce tot numai pe mine mă plăcă. Hai mă, de ce părăi ăsta? Thank you very much.
Сейчас eu ne plătim să ne mergem. Măcar la nivel 20. Ia stai să vedem dacă ăsta avem la de-ăsta codico. Nu avem, dar o să ne apară. Apropo, când o să fie ăsta disponibil, ăsta o să fac episod cum îl facem, ok? Bun, cam acesta a fost cu videoclipul de astăzi. Dacă mai aveți episoade, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Eu am fost Cătă și noi ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!